Eu să. Deci primul impact este cu... Primul impact e cu pragul de sus. Da. Și o să fie destul de emoțional. Aici e Ghidea. E așa și Ghidea, știi? Da, da. Da, și Ghidea. Nu. Ghidea cu asta e roșu, cu ala ceani. Vă va fi altă intrare, mă. Ce s-a înregistrat? Tata, mă pune becul. Nu, că-ți luminez eu cu camera. Îi spun hai că e moia care face ce ai făcut multea? Ca să grumada mâine? Ține, mă. Te țin. Îți dai seama că Aici trebuie să stai capul jos. toată greutatea corpului stăteam practic în mâini. Simbolul călăului. Tati, rămâne. Tati. Simbolul călăului. N-am fost cu minte, mami, și l-a pedepsit. Așa îți rupeau mâinile. Te aveți mai acolo și să-ți băgrativele. Și... Eu Mai e unul acolo? Mor. Tati, nu te duci acolo. Ăla și mașini? A, asta e doar aici. Vrea că fie sete, că stă bucura cu scara. Vrem până ce să... Adică să înțeleg că asta e carcerogen? Da. Nu te lasă să bei nimic, să... E închis, că... Nimic. Ce să zic? Anci. Hai să tati. Hai. Tati. Da. Să-mi bag în lavă. Da, în lavă, în lavă. Nu bag în lavă. Stai, mă, nu facem megaport. Nu facem nici bine. Mami. Ce faci? Uite, aici era carcera. Închisoare. Închisoare. Ce carceră? Gen. Ia, uite un pic. Dinainte de... Hai, ei ca să așa de... Ce am vrut să facă? Nu ține închis, bunica. În cușcă. Îți dai seama ce e dureri și ce... Că ăsta e agățat așa, dar care stăteau să dea prin forță proprie, îți dai seama, nu? Fumul s-ar putea să fie original, știi? Cu ningina, știi? Bă, cum miroase. Miroase ciudat. Noi v-am dat apă, dar voi nu v-ați dat libertate. Pe unul dintre blocurile mari de piatră, dar cred că s-o albit deja cu salopetru. Unul dintre blocurile mari de piatră de jos era scrisul, dar nu se mai vede. De aici, din partea asta, o se vedea. Acum s-a trebuit intrat, restaurat. Și acolo mai rămas unde se Nu, aici normal se putea urca. Nu, acolo este închis.
Și avea și justiție, dar era și jos pe piatră, era trebuit să fie asta. Hai, vină cu Eu asta n-am văzut niciodată acolo, am văzut pe jos pe YouTube s-a arătat. Nu intrăm acum. De ce nu? Aia a început pe Pe aici, pe aici. Ce e acolo? Uite, monstre din zid, așa era zid. Și mai e unul. Aici ce e? Așa era castelul. Hai să vedem și aici. Ce se aude? Vine, mă, și ia uite. E pe aici, cred că uite. Ia uite. Ia uite. Vezi? Ce e aia? Sabie. Astea ce sunt? Vârfuri de lance. Hai să o luăm la rând, vină caci. Uite, armură. Armura soldaților, uite. Asta ce e? Unde-i mama? Vreau la mama. Astea ce sunt? Săbii, pistol, vezi? Astea? Sabie și un pistol. Ha. Ha. Unde urc? Uite pe aici, pe scări. Aici? Da. Hai sus întâi să ne... Am intrat doar în alea jos. Doar în alea jos. Nu. Asta e patul original, din părți. Nu, ăsta va putea să fie. Oare? Deși nu cred. Nu.
Dar care este în el nu e. Da, da, paturi. Ceva de genul ăsta făceau. Dacă are negreș în el, nu. Ceva de genul ăsta făceau. E gen. Era iată, mai păstrează timpul la bucățile original ca să vezi totuși. Bă, vorbim de acum 600 de ani. 500-600 de ani. Chiar da. De unde mai am filmat? Și aici, Miri. Ai ceva? Aici trăgeau cu săgeți. Aoleu, frate, puteți să mă mai încet pe aici. Bă, stai un pic, că nu pot să mai trec în căcat. Constructor, Hai să ne ținem unii dacă cu alții, trăia da? cu 500 de ani. Sus, sus. Să încercăm să stăm cu brații. Ba, cred că aici era ceva.
Turnic. Ești atentă, cred. Uite, vezi, să uitau să vadă. Brânză erau așa. Și probabil am gust așa ca să nu vină săget sau ceva să Gata. Stai. Aici aveau monevră. Probabil erau... Wow. Niveliști. Haide. Dar cel mai de... Cred că e original ăsta. Ei, uite, adunau banii de la... Adunăm banii pe taxe și De la impozite? muncitorii Să mai urcăm vremit. aici. Păi Da? nu mai urcăm, ce zici? Hai. Hai. Cristian, aici când merg, hai. Alții sunt acum... Femeie în vârstă. Sunt recente de... 50 de ani. Și știi ce ține bucania? Ce? Piscină! Vezi? Ia uite. Uite așa. Bătrânii țineau în el, bunicii mei de fapt, țineau făina. Dar bunica ținea piscină în el. De ce? De asta. Picioare de la piscină. Piscina am pus-o în pește, la picioare de spun în bas. Hai să nu mai uităm. Deci de asta. Hai, ia ne durăm de data. Aici ce mai o fi? Ha? E om, e mort. Stați mă să vină și așa. Schelet, schelet. Facem o mare unul. Uite așa asta rămâne. Asta rămâne din oasele, capul.
Uite cercei, mamilor. Cerceata m-a preocupat pe toate le aduse de la țară. Toate hambare și toate la note. Ui, ce faci așa? Mai au privire frumos. Mai am văzut o intrare acolo unde e acolo. Bravo. Unde e ușa, am văzut o intrare. Asta e tot. Hai. Ce aici? Păi roata și se coboară pe acolo. Cum e să ai o casă așa? Atât de mare. Nena Maria are așa holul, living-ul jos și sus pe o din asta așa și dormitoarele dezvoltate, dar mișto, dar cine să o încălzești ca e. Mă, bunica, îți place? Ce e asta? Ce e asta? Asta e. Hai, ușor. Cobor eu sau cobor tu? Dar nu cobor. Stai că vine niște copii. Uite, vezi? De aici, deci dacă faci turul castelului odată pe zi, om ești. Andreea e pasionată de pictură. Andreea, deci, zice, cum pot alții și eu nu pot. Deci e nebunită să picteze. Da, Valentina Bădeanu o să făcă și pe asta și pe asta și pe asta. Și asta. Și asta. Bă, ia dăm și mie să-i fac poză să-i trimit Andreei, că ea e pasionată. Dăm. Ea știi ce face? Se uită pe orele de-astea și face și la ce să se uită. Da, e mișto rău de tot. Dar după aia urcăm înapoi, că mai e încolo. Ah, Asta cred că coboară, cred că putem să ne întoarcem. ce? Coboară, mai înapoi. Coboară? Da, hai vină cu ea. Păi și nu, că n-ai unde să te mai întorci. Da, încolo, în capă, jos. Mai bine aici, aici. N-am vizitat-o. Da, mai e încolo. Nu. Acolo coboară jos în curte. Nu mai făcut un astfel de lut sau mai prinde. Nu, mai aici trebuia să fie undeva camera făcurii. Toate alea. Eu v-am spus că pe aici am fost. Am fost. Și pe sus, pe acolo am venit din turnul ăla din... Păi da, sala. Nu, am fost. Hai înapoi că pe aici am fost. Unde am fost? Pe aici, în sala cu stâlpi. Lulu. Cum se deschisă ușa aici sau? E doar să nu atingi. Sigur. Da, da. Dar de câți ani este? Că nu e de mult. Vara asta facem 8 ani. Am pe acolo. Asta nu ce folos au. Le spuneau pe cap. Și? Păi uite, îi băgăm în ochi. Probabil e din alea vechi să-i... Și le băgăm chestii în urechi. Păi da. Uite, aia ți-o sângea, era un fel de brățar, ți-o sângea cu mâna. Ăsta probabil... Care? Stângeau, măi. Deci uite.
Probabil aveau mâini, picioare sau corp, cine știe. Aia mi se pare teribil. Asta e seama. Uite, era aia strigorului storșați asta. Știi? Venea capul și storșați asta. Vezi? Ce? Aia, nu e mai povestit. Hai mă, bă, ok, chiar contează și nu contează. Nu contează, bine. Bine. Să te uiți că... Posibil, nu? La nu mai ieși. Că acolo ce erau două chestii. Și că 2 ori până la 6 ore. Asta ce e? Pe scaun, uite, puneam pe scaunul ăsta cu țepi. Și îi înțepa. Și mă dau? Da. Dar și mai erau martori și preoții, vezi? Să pușe până când îi făceau zob. Da, și de Asta e trasul de la Floria Crușca și Crișa.